Părinte Protopop, pentru că așa veți rămâne pentru mine, stimați ofițeri în activitate, în rezervă și în retragere, îi amintesc pe toți. Stimați ofițeri în activitate, în rezervă și în retragere, îi amintesc pe toți, pentru că la multe activități militarii nu sunt pomeniți, cu toate că ei au realizat un mare lucru, fruntarile țării, locul unde s-a pus drapelul și pentru prima dată un cântec ostășesc a fost transformat în imn. De asemenea, domnilor voastre care participați aici, domnului profesor Arofaiei, domnului Grădinaru, domnului Aivincăi, domnului Dan, domnului inginer Marin, domnul profesor Paul Munteanu. Munteanu și Paul, și domnului Carabină și doamnelor care sunt la această activitate, că fără ele n-am fi realizat ceea ce am realizat. Domnilor, astăzi nația română sărbătorește Ziua Limbii Române, ziua caracterizată de, și în același timp nu poate fi așezată decât alături de cel care i-a fost tata, de cel care a fost mama, respectiv de Mihai Eminescu, care vă era caracterizat de către Nechita Stănescu. Mihai Eminescu a reprezentat însăși sâmburile limbii române moderne. Doamnelor și domnilor, putem continua și dezvolta activitatea mare lui Eminescu, având în vedere faptul că el a fost cel care a plecat pe jos din cernăuții însângerați ai Bucovinei, de la Rompumnu și Curmuzachi. A mers pe jos până la plajul corifeilor școlii ardelene. De acolo mai departe, prin toate centrele în care s-a dezvoltat nația română și în același timp a reușit să-i stilizeze limba. Doamnelor și domnilor, v-aș ruga pe dumneavoastră ca în câteva momente, ca în un scurt timp, să caracterizați această activitate deosebit de frumoasă. Așa cum spunea la un moment dat Dumitru Markovski, care spunea că limba noastră este limba vechilor cazani care o cântă pe la poartă, care o cântă pe la poarta lor țărani. Domnilor, în același timp vă rog să-mi permiteți ca să transmit salutul lor a celor din Ligă, din Asociația Cadrelor Militare Voluntari și veterani ai războiului de pe Nistru, Tira Stighina 92, reprezentați cu cinste de către fostul șef de stat major al brigăzii 1 carabinieri, colonelul Anatolie Caraman, și din partea Asociației Carpatia din București, condusă de către o mare inimă de român, Ionel Sandu. Rețineți, vă rog, Carpatia pornește de la Societatea Carpații, al lui Mihai Eminescu, de unii se trage și moartea. Părinte, v-aș ruga pe domnia voastră în câteva momente să prezentați ce înseamnă limba și legătura ei cu cel dintâi dintre români. Vă rog să-mi permiteți ca să închei, pentru că Eminescu a scris 271 poezii, dar nu este îndepărtat din literatura română pentru opera poetică, este îndepărtat pentru opera politică. Și vă rog să-mi permiteți să închei cu un citat apărut în ziarul Timp în 1883, 13 februarie, în care spunea:
Gestiunea de căpetenie pentru istoria și continuitatea de dezvoltare a acestei țări este ca elementul românesc să tăinuie, este ca elementul românesc să fie cel determinant și să dea pururea acestui loc bine pregătit de Dumnezeu, forma pe care are nevoie. Domnilor, ce mare dreptate! Am mai putea continua. Fiecare are multe. Dar eu vă mulțumesc, să vă dea bunul Dumnezeu sănătate. Vă rog în același timp să participați la fotografii de grup sau individuale și să le transmiteți și altora că au pierdut un lucru enorm. Atât ei cât și cei de la Muzeul Creștian și la Biblioteca Creștiană. Doamnelor, Priada, ne vom strădui ca în continuare prin tot ceea ce facem să ducem la îndeplinire dorințele. Onoare și patrie, trăiască România mare. Doamne, ocrotește pe români!